Hai, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi, cred că... mă scuzați de asta, mă scuzați. Ok. Putem să treceți peste asta. În primul rând, vreau să vă zic că când reacționăm și noi la Parkour vs. Police, adică vedeți, e pe pauză, ei bine... Da... O să facem cu facecam. Stai că mi se închide telefonul și nu mai vedeți nimic aici pe mine. În fine. Nu știu dacă am făcut 1.000.000 de abonați, dar în fine. Dați un like. Ia. Nu se bată ea. N-am mai reacționat la ăsta în viața mea. N-am mai reacționat la Parkour vs. Police, nu la ăsta. Tu, acum zic. I'm sorry for toilet. Police, bro! Aoleu, e poliția acolo. N-am făcut un video. Așa. Police! În primul videoclip de Parkour vs. Police, cred că nu l-am postat, o să merg să-l postez. Puteți să ignorați asta, sunt un pic acolo. Așa îmi zice și mama e mereu. Mereu îmi zice. Da, unde e telefonul, acum vedeți. E pe birou meu. Bă, lasă-mă să fac. Lasă. Ok. Da, vreau să vă arăt că mâine face live. Să fiți la când îl postez, să fiți primii care dă acolo comentarii. Ok? Go. Am uitat să la videoclipul de YouTube la televizor. Când eu mă jucam, a apărut tabletul pe Roblox de facem tot ce mai am de jucat, nu știu ce a băgat, știu doar da. Și semnul ăla, stop. De poliție.